Bună tuturor, Ana sunt și astăzi vă întâmpin cu o față total nemachiată, un păr vopsit acum 2 săptămâni, cred, dar încă mai arată destul de bine și cu un colier foarte, foarte, foarte frumos, făcut de Silvia Giambașu, o găsiți și pe Facebook, foarte, foarte frumos, făcut special așa cum l-am cerut eu. Îi mulțumesc mult atât Silviei cât și Irinei pentru noul meu look, care a fost foarte admirat de toată lumea. Toate prietenele, toate cunoștințele, ce frumos, ce frumos. De ce filmez un nou clip? Ca să vă arăt ce vrăjă a mai făcut Samantha. Nu, ce alte bunătăți ce-a mai cumpărat Ana. De data aceasta mi-am cumpărat niște pensule, pentru că după părerea mea mai aveam nevoie. Și anume astea. Ele vi le arăt așa în mare. Probabil cu o prezentare mai detaliată o să o fac pe blogul meu anafieraru.ro. Nu știu dacă are rost să fac fotografie cu fiecare în parte, pentru că ele se găsesc și pe site. Totodată, dacă vreți să vă luați și voi din asta, o să scriu acolo și prețuri și alte detalii. Dacă vreți să vă cumpărați și voi, cred că găsiți la mine pe blog o căsuță în care scrie Crown Brush. Ele vin din Anglia. Și vă puteți lua și voi. Apoi, ce mi-am cumpărat-o de la Crown Brush? Numai puțin, că bineînțeles că eu sunt nepregătită ca întotdeauna. Nu mi-am cumpărat mare lucru. Am cumpărat pensulele, am cumpărat niște bureței fără latex. Mie îmi plac și mi se pare că au o textură foarte ok ce fără latex. Și un cleaner pentru pensule. Cum se numește? Cleaner. Curățător de pensule. Un detergent de pensule. Cam atât. Ce mi-am cumpărat eu de la Crown Brush. Dacă vă interesează prețul, la fel o să le scriu pe toate, cred eu, pe blogul meu. Încă nu sunt singură. Da, o să le scriu pe blogul meu. Așa că vă invit să dați un click în cutiuța de descriere a filmului. Probabil că găsiți și o să găsiți și linkul către site și către pagina mea de Facebook. Nu știu sigur dacă le am, dar le voi avea și pe cele de la Instagram și Twitter, așa că vă aștept pe toate să mă urmăriți, cum se zice, urmăriți-mă! Vă invit să mă urmăriți. Ok, cam ăsta a fost filmul de astăzi, e scurt, pentru că nu am timp de nimic, așa cum am scris și ultima dată pe Twitter. O să mai am un clip în curând, asta trebuie să mai spun la final, o să mai am un clip în curând într-o colaborare cu mai multe vlogărițe, despre toamnă, mă rog, venim fiecare cu o idee. Fiecare ce face, make-up, fashion și alte lucruri din astea, toate se vor lega de o temă comună și anume toamna. Nu știu, sigur, mi se pare că fetele au găsit un nume de genul Girls Fall. Nu știu sigur dacă va rămâne acesta sau se va schimba. Deci, stay tuned! O să urmeze și alte clipuri. Mulțumesc că mi-ați fost alături și de această dată. V-am pupat! Ciao, ciao!